Bonjour. Aujourd'hui, on joue à Roblox. Alors, aujourd'hui, on va jouer. Acum, suspecții sunt acuzați de tentativă de omor, distrugere și tulburarea ordinii și liniștii publice, dar și de inducerea în eroare a organelor judiciare. Acestea au fost informațiile. Monica? Mulțumesc, Ana. O rețea de trafic de droguri a fost descoperită de polițiștii din Cluj. În urma perchezițiilor au fost ridicate aproape 3 kg de substanțe interzise, iar 2 suspecți au ajuns în arest. Urmărește cazul colega mea, Doina Precintă. Bună ziua, Doina! Bună ziua, Monica, și bun găsit tuturor! Potrivit anchetatorilor, timp de mai mulți ani, un bărbat în vârstă de 49 de ani ar fi cumpărat și vândut droguri de mare risc pentru consumatorii din județul o parte importantă a substanțelor vândute de acesta era furnizată de un alt bărbat în vârstă de 43 de ani, care era deja fiind cercetat într-un alt dosar de trafic de droguri. În total, polițiștii au făcut 11 percheziții, în urma cărora au ridicat aproape 3 substanțe interzise, 400.000 de euro și alte foarte importante. Acum, cei 2 sunt arestați pentru trafic de droguri de mare risc. Acestea au fost informații. Doina, mulțumesc! De polițiștii din On va les fermer. Voilà. Mais le seul problème, je pose. Bref. Voilà, régal youtubeur. Voilà. Attends, j'essaie d'essayer d'avoir plus d'argent. Comme ça. Voilà là. Ça c'est ma vraie tête. L'entendant comme ça. Allez. Bon, regarde comment je joue. Ah, c'est niveau 1, 2, 3, 4, 5, 6. J'ai un niveau 6 aujourd'hui. Quand je fais pas quand je fais pas encore ma chaîne. Voilà, juste je suis assez fort. Celui-là c'est trop moche. Parce que c'est un nouveau, voilà. Ben. Freya. Combien de minutes là? 17. Vous savez c'est quoi ça? Yes, j'ai arrivé. T'es trop cool. Ah bah ça c'est... Madalina, mulțumesc!
În contextul economic dificil pe care îl traversăm, o veste proastă vine de la metrou. Ah, c'est tous ces mains, wesh. Non. Despre ce este vorba? Et celui-là, Flamingo. Non. De o săptămână de când Mircea Lucescu a ajuns la Ça, Spitalul Universitar din Flamingo, București, ça m'intéresse pas. internet în prezent la terapie intensivă. Reprezentanții unității sanitare au luat această C'est moi, c'est la seule qui a une grande base. fundat posibile de Oh my god. Asta ar fi o săură sau Lucescu a ajuns în București pentru a-și vizita. Attends, j'ai tout essayé dans cette coffre. Même, j'ai des géants de coffres. Comme ça, voilà. Allez, s'il te plaît. Oh, on est bon. J'adore. Mais pas lui. Alors, ça gagne beaucoup d'argent ici, là, dans ma base. Allez. 7. Mais c'est un... What the hell? În aceste momente de cumpără și băieții din echipa națională de fotbal se gândesc la cel care pune de curând le-a fost antrenor. Suntem o echipă cu o singură inimă, iar inima aceasta bate astăzi pentru dumneavoastră. Dorim să putem să vă transmitem toată energia și forța de care aveți nevoie. Luptați, domnule Lucescu. Asta este pagina de Facebook a echipei. Din cauza stării precare de sănătate, Mircea Lucescu a anunțat la începutul săptămânii Je sais pas si vous connaissez ce jeu, mais voilà. pe care o conducea din august 2024. Fostul selecționer a ajuns la spital încă de duminica trecută după ce i s-a făcut rău în baza sportivă de la Mogoșoaia. Spitalul Universitar și bine puține detalii. Bună ziua, Lidia. Bună ziua, Monica, bun găsit tuturor. De față, frumos, dar Mircea Lucescu rămâne în continuare una foarte gravă, internată, și terapie intensivă și începe energia punctelor echipă multidisciplinară pe lângă Moi j'adore cette și jeu. cardiologii intervenționiști care aveau Laisse les blanches là. Ah, qu'est-ce qu'il y a avec moi? Qu'est-ce qu'il y a? Fostului selecționer va reuși să treacă și peste această grea încercare. Mircea Lucescu a fost adus aici la Spitalul Universitar din capitală încă de duminica trecută după ce i s-a făcut într-adevăr rău în baza sportivă de la Mogoșoaia. A avut atunci niște aritmii cardiace. Marți a fost montat un defibrilator cardiac și în timpul săptămânii trecute s-a simțit foarte bine, iar medicii au decis să îl externeze. Trebuia să plece acasă. În cursul zilei Où je suis? Pourquoi je suis si grosse? Qu'est-ce qu'il y a ici? Pourquoi je suis là? Qu'est-ce que je fais? Pourquoi j'ai peur dans ce jeu? Il faut que tu fais tout le concours. Comme ça, tu peux réaller dans ton jeu. Ok, bah, faut que j'ai fait ça là. Par étape, il faut que tu prends les objets. Comme ça, c'est plus facile pour toi. Ok. Aïe. Bah, c'est quelle première étape là? Première étape, c'est le côté. Bah j'ai même qu'à parler là. J'ai trouvé toute seule en fait. Là c'est bien. What? C'est comme un coin de Mario. Pas trop facile. Oui, mais en... Gueule. Allez. Je pense pas que quelqu'un qui me parle 6 plus 7 à 13 ans. Il va essayer de m'emprisonner.
Vraiment. Si on peut mourir avec ça. Oh mince. What the hell? C'est trop facile. Bună ziua, Monica, și bun găsit tuturor! Călătoria metroul ar urma să se scumpească cu 40%, ajungând astfel de la 5 la 7 lei. Este propunerea Consiliului de Administrație. Ouh, pas très difficile. Je suis même pas en pro, c'est ça pourquoi. Arrête de rigoler, vous. Ouais. Ah. J'ai sauté un peu plus haut. Chouk. 13. Ah bah. Attends, je te montre un technique si tu connais. Non. Attends, c'est pas ça la technique. Attends. Voilà. Je vais commencer mon parcours là, parce que moi j'aime bien mon préféré jeu. Bah, easy. Bună ziua, tragedia s-a produs în realitate față Kremeni într-o curbă la rapide. Facile. din cap de pod. Impactul a fost unul violent, așa că de zeci de minute de medici, șoferul de plus méchant. Des fois je banne des personnes. Alors voilà. Si quelqu'un veut m'ajouter un ami comme un autre youtubeur, pour avoir un ami de youtubeur, je sais qu'est-ce que vous faites là. Je vous banne. C'est ça. Rapide. Voilà. C'est là. Encore d'argent. 50 pièces. Oh, ça va. Ouais. Oh, juste. Ouais. C'est tout. Ouais. Encore des questions. Astăzi începe săptămâna patimilor, una dintre cele mai importante din an. Iar bisericile au fost pline de oameni care au urmărit slujba de floriri și au primit crengi de salce sfințite. Simbolic, acestea reamintesc cum ramurile de măslin s-au definit cele de Celiez en bécane. Ouais, ça c'est difficile. Aïe. Non. Attends. Ah, comment j'ai fait? Attends. Marcher sur la vitesse. À chaque couleur, on n'a que une en fait. Ah, ping. Rapide. Sale noob. Autre son tête, longue bras. J'ai rien.
là. Suntem fericiți. Je m'en fous. Vreau pace, liniște, lucruri bune în suflet să avem, să stăm acasă cu cei dragi și să ne bucurăm de toate lucrurile astea. Que là, voilà. Iubitorii de schi au petrecut duminica florilor pe pârtie. În cer senin, soare și zăpadă de 1 metru i-au așteptat pe platoul Bucegilor. Cei care nu Je sais sunt que j'arrive. pasionați ai sporturilor de iarnă au făcut Elias, abonnez-vous. de ziua de relaxare. Chaque fois, quand j'arrive, il faut que je vous abonne, ok? Si vous aimez bien ma chaîne. Vraiment, ça ressemble même pas à Squid Game. Ouais, c'est sur la lune. Yes. Boing. En langue. What? Bye, Burger. Ouais. Easy. C'est comme ça. Et voilà. Soții Nicolae au lăsat primăvara acasă la proiect și au dat o tabă până la Sinaia ca să fotografieze zăpada și să le trimită toților din Spania. Au răsărit Zambia de soție foarte frumos, Ghiocei și aici parte soția. Regarde, voilà, comme ça. Je pense qu'il vous regarde encore, ok? Ne quitte pas. Iar acești turiști au venit din București să se bucure de sărbătoare. Am fost la mănăstire, la slujbă, și acum am urcat la cotă și servim peștele tradițional, ca așa se mănâncă de florit. Soțul care nu ține postul este și un cafea. Ah, t'as vu? Regarde. Comme ça, je peux tricher. Non, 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 non. Yes! Je suis déjà côté blanche. Je suis fière de moi là. Administratorii domeniului schiabil spun că sunt șanse mari ca la Sinaia să se schimbe și weekendul viitor. Peste 100.000 de oameni au participat aseară la deschiderea Târgului de Paște din Craiova. Vizitatorii au fost așteptați cu un decor parcă descris din povești. Așa că, spre mirare, că pe aleile parcului au apărut inclusiv păpuși giganti. Spectacolul a fost completat de un foc de artificii și proiecții de lac. Ah bah ça commence, ça c'est... Côté... Însă seara la deschiderea Târgului de Paște din Craiova au ieșit într-un care a Non! din acest an fericit. J'ai fait ça beaucoup. Spectacolul de pe lac, care a adus proiecții și foc de artificii, a făcut pe Qui va vizitatori arriver să jamais. cât mai în față. Non. Non, non. Voilà, c'est la raison. 67. 61, non. 6, 7. Alors, regarde. Qu'est-ce qu'il y a avec moi là? Arată păpușilor giganti. C'est celui-là. Ouais. Bah, c'est le rouge. Bah. Bing. Bah. Je dingue rien là. Decorurile de poveste, dar și un hectar de teren, frumusețe și elemente Tu tematice. veux arriver jaune. Completează atmosfera din parcul Nicolae Romanescu. Je vais arriver. Târgul este deschis până în Non, pas du tout. Putain. Accesul copiilor ar trebui limitat la rețelele Allez, sociale, s'il te cred 2/3 plaît. din români. De asemenea, potrivit unui barometru INSCOR, Banane. 65% dintre respondenți sunt Tiens, de acord cu tu fais comme stabilirea ça. unei liste minime legale pentru intrarea pe astfel de platforme. Roxana Culpe ne prezintă Je me concluziile glisse sur ça. acestui studiu. Ça marche pas. Bun găsit! Studiul arată un consens. 6 din 10 români spun da fără rezerve, iar dacă îi adăugăm și pe cei care înclină spre această idee, ajungem la peste 80%. Cu alte Yes! cuvinte, românii își Quoi? doresc intervenții Comment t'as fait și maman ça? dar, ca în orice dezbatere, sunt și opinii contra. 12,2% sunt total împotrivă, iar 2,1% dintre cei care au participat la studiu au spus că nu știu sau nu răspund. Oricum, în
potrivită. Cea mai susținută variantă este cea de 16 ani ca prag minim, 28% Combien d'argent, de moi? acord, 17% ar merge chiar mai departe spre 18 ani, iar aproximativ 16% Je spun gère că ça. 14 ani ar fi suficient. Social media este la fel de dăunătoare ca și fumatul. Ați ignora copilul în social media, ori ieșire ca și cum nu ți-ar lăsa să faci 2-3 pachete de țigări pe zi, este într-adevăr o responsabilitate individuală. Sigur că intervenția statului este de salutat, fără cooperarea sinceră și onestă a Regarde. companiilor din Je t'aurais presque. sociale, efectul nu Elle est va en fi train d'arriver. unul Yes. Și poate cel mai important lucru, nu vorbim despre Le- opinie So, politică. ouais, quand même. Indiferent dacă sunt What? votanți PNL, PSD, USR sau AUR, ideea este comună. Copiii trebuie protejați în mediul online. Specialiștii spun că acest nivel de susținere oferă legitimitate pentru je intervenția pensais, moi. statului. Dar, în timp ce What în toate the țările hell? europene, cum ar fi Yeah. Spania, Portugalia, Grecia, yeah. Slovenia, au deja proiecte prin care le vor interzice Saute, copiilor saute. sub 15 Saute. ani accesul pe rețelele sociale. Ça marche. Pare totul blocat. România așteaptă acordul Comisiei Europene. În acest moment, proiectul legii majoratului digital, care în de Senat, urmează să fie dezbătut în Regarde, voilà. care este și for Toc, decizional. toc. Paștele pentru catolici și Oublie reformați pas de este vous sărbătorit în aceste abonner. zile și de comunitățile de Parce que saci din pour moi, Transilvania. c'est plus Satul important. Hosman află J'essaie d'avoir les 100 000, alors voilà. Là, je suis déjà à 42, mais s'il vous plaît, Apoi au depănat amintiri. j'essaie d'avoir un prix, j'essaie d'avoir un bouton de là, là. Bacon. Ah, ça marche bien. Je sais même pas. Non, non, non. Câteva familii de saci Voilà, au participat la voilà, slujba țigărilor certificate din Da. Rossmann, veche de Voilà. Oh, ça. Ah, c'est déjà dit. J'ai déjà. Pourquoi j'ai. După Ouais, slujbă, voilà. oamenii s-au strâns în curtea casei parohiale, unde câțiva localnici din comunitate au pregătit un prânz de Paște. Allez. Nu au lipsit Si vous arrivez pas encore une chance, vous va mourir. Non. bună de la doamna care a adus țică și viginată, putem să ne bucurăm de ziua asta. J'ai un gros bras. Doar și statul Je savais pas. întreg sezonul cald s-au bucurat de revedere și de vremea frumoasă. Nouă ne place foarte mult aici, suntem crescuți aici, copilărit aici, în Germania e mai bine, dar totuși rădăcinile sunt de aici, din Osman. Avem acest avantaj în Bosman că foarte mulți oameni din în perioada asta tristă de plecare Non, j'arrive pas du tout à faire. Și alți sași ieșiți atenți vor să se întoarcă acasă la Hosman pentru a se bucura de traiul ticnit din timpul verii. Sunt o sunt Mihail și Regarde. lui Har. Peut-être. Attends. Acum să renovăm, să păstrăm, Abonnez-vous s'il te plaît. să nu se Comme ça, je vais sortir dans cette jeu. De escaper dans cette méchante personne. Allez, abonnez-vous. Encore un peu. Yes, merci. Iar satul nu Yes. Allez. turiștii se bucură de peisaje J'ai dit c'est rouge alors voilà. Oh non. Non. Hey, vous avez pas abonné. Frumos, Allez, 1, oameni liniștiți, 2, 3. năpălița. Non. Pourquoi vous avez pas abonné? O drumeție, o experiență de neuitat. Allez. 1, 2, 3. Abonnez. Abonnez ma chaîne. Am reușit să ne plimbăm cu mocănița, să revenim la anii copilăriei. în anii 90. Aïe. Hosman trăiau aproape Abonnez à ma chaîne YouTube. acum comunitatea numără peste 70 de familii. De Paștele Catolic, 100 de copii s-au întrecut în deja tradițională vânătoare de oro, organizată în Mănăstirea Andrei Arăt Nadinicova, județul Arad.
de energie în căutarea celor 230 de surprize colorate. Pentru ei a fost momentul preferat al zilei. 1, 2, 3, gata! Yes, vous vous avez abonné. Ah, qu'est-ce qu'il y a avec moi? De așteptat, coșurile s-au umplut în scurt timp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ce-ai găsit aici? Ouă roșii de la iepurașul de Paște. Unde a fost ascunsă? Pe aici, prin zonă. Foarte greu să le găsești. A fost foarte greu. M-am antrenat, desigur, că am fugit prin casă. Yes. Je suis encore à ma place. Pardon. Moins de lumière là. Enfin, je suis réallé. Yes. Je suis réallé. Merci les youtubeurs pour l'abonner. Merci beaucoup. Mânați de vremea de sărbătoare. Je suis un tour. De acolo a apărut la Leaua Păstrița. Sală prezentă mulți coșnichiți. Une minute. Și cred că ajunge până la 20 de centimetri înălțime. Îmi doream de foarte multă vreme să văd lalele Păstriței. Știam Despire. din povestiri că este un loc deosebit pentru a le vedea. Merită rezervație. Bref, quand c'est fini ça, je vais partir, ok? Alors voilà. Oh, j'adore. Je suis réallée à ma place. Vendre. Combien vous avez fait d'argent? C'est vide là. Ouais, c'est celui-là. 8. Imagini rare cu haine de lucru au fost surprinse în parcul natural Drăguștea Mușelului din județul Hunedoara. 12. 3 exemplare pot fi văzute în secăl și Si. Maintenant, j'ai fait dans le fou. 6, 7. Oh my gosh. Ouais, je suis moins vite que moi. 6, 7. Oh, what the shit? Oh. Deux car. Voilà. Păi, feri un pui, ca scoate moasă. Trebuie carne. Attends, je fais encore. Dans le côté 6. Oh, les diamants. En fait, c'est l'éléphant qui me laisse. Elle est fermée. Mais j'arrivais. Qu'est-ce que j'ai? Oh, wow. Alors, qu'elle lui a enlevé. Toi. Et tu mets toi. Ah bah non. Attends. La Iași, un tramvai al faptelor
La adăpostul de animale fără stăpân din Iași sunt peste 1500 de câini care așteaptă să fie adoptați. Pentru ei, voluntarii au călătorit prin oraș cu tramvaia de 30 millions. și exterminații din diferite cartiere. What? Non. Aïe. Ok. J'ai rien du tout. C'est bien que mes bras ne disent pas. Bientôt, quand même, à bientôt, je vais quitter. Ok. Ne pleure pas. Hein. Je pense que c'est déjà. C'est quoi ça? Ah bah attends. Tiens. En fait, j'ai pris. Ah bah. Oh mince. Din din na. Din din na. Din din. Din din. Din din na. Ah, ici là. Allez, il faut que j'ai dit au revoir, ok? Allez, bye! Attends. Il faut que j'ai dit au revoir. Allez, au revoir! La Mega Image ții revanșa cu prețuri mici. Vin alb, cai de la Letea, 750 de ml la 23 de lei.